În urmă cu o lună de zile v-am prezentat această pereche de pantofi. 3500 de euro era prețul lor și este în continuare, așteptăm să vină clientul să-i ridice. Ce vă pot spune este că același client mai are încă o pereche pe care am terminat-o astăzi. Tot 3500 de euro este prețul, dintr-o piele de caiman, cu suți la ștup sau cu sătura clasică bob de orez, cum spun cizmarii vechi. Talpa a fost vopsită într-un contrast deosebit, vișiniu cu verde întotdeauna au fost extraordinare ca și contrast și detaliile au fost în auriu, că așa ne place nouă, plachiurile sunt din alamă, cuiele la fel de decor din alamă, tot 3500 de euro au costat și aceștia. Cu această ocazie vă spun că pe anul 2023 am încheiat cu comenzile pe așa ceva, adică pantofii hand-welted sau cei cu sus manual. Mai preluăm comenzi doar pentru anul 2024 și vă rog nu uitați și urmăriți cu mare atenție site-ul nostru, pentru că deja prețurile au fost modificate. Am început oferta de Black Friday, unde aveți un mare discount por la cumpărături.